și supuse împrejurări. Cum spuneam, depind toate de vremuri și de împrejurări. Supuse împrejurărilor exterioare. Testul este ce faceți voi pentru Hristos. Ce sacrificii faceți voi? Ce biruințe câștigați? Patriarhul Profeții 170, fragmentul 2. Iubirea adevărată este un principiu. Deci nu un sentiment. Un principiu sfânt. Înalt. Nobil. De origine cerească. Cu totul diferită în caracter de acea iubire care se naște din impuls. Iau că-mi place. Dar pierde de îndată ce este greu încercat. Și iată ce diferență între aceste două iubiri. Două tipuri de iubiri. Avem de făcut, deci, un salt de la egoism, de la micimea noastră, de la ură, de la nepăsare, la iubirea autentică. Zice că ura, nepăsarea, dacă cineva spunea că opusul iubirii este ura, cineva a zis, zice, nu, de fapt este nepăsarea. Când ajung să nu-ți mai pese, de fapt, pentru că în ură, de fapt, este o iubire care încă își mai dorește să fie împărtășit. Dar indiferent de el, indiferent de acestea, nu poți lupta sau învinge o ură mare cu o iubire mai mică, ci trebuie să ai mai multă iubire ca să învingi toate acestea. Și trebuie de aceea să facem un salt către această iubire autentică. Despre un puric se spune că poate să ridă 350 de ori pe corpul lui. 350 de ori. Sau nu ține a cred. Și avem și noi nevoie să facem un salt. De la îngustimea noastră la iubirea autentică. Ridică-te și mergi la Tatăl tău. Adică fă saltul ăsta. Fă. Dumnezeu niciodată nu zice să-ți dezvolți caracterul, toate atributele acestea ale roadei Duhului Sfânt, între care dragostea e prima, dacă nu se poate. Ar fi un Dumnezeu absurd. De aceea spun și astăzi. Ridică-te și mergi la Tatăl tău. El ce va face? El se va grăbi să te cuprindă în brațele iubirii sale infinite. Nu teama de pedeapsă sau speranța răspătirii veșnice este aceea care îi conduce pe ucenicii lui Hristos să-L urmeze. Ei privesc iubirea fără seamănă a Mântuitorului descoperită în pelerinajul său pe pământ. De la Iesle până la cruce și vederea Lui atrage în moaie și supune sufletul. Cum spunea acolo în Cântarea Cântărilor 5-6? Înnebuneam când îmi vorbea. Și îl ruga să-și ia privirea de la el, pur și simplu tulbura. Când Mântuitorul și îndreaptă privirea pe noi, rostește aceste cuvinte de iubire, ne arată acest mesaj pe cruce, cu siguranță că noi trebuie să producă un ferment, o revoluție. Și ce mai face? Moaie. Supune sufletul. Astfel, în iubirea privitorilor se trezește iubirea. Cum orice ceas își are tipăitul, prin care ne vestește infinitul, așa am vrea noi astăzi, ca să știi că atât de mult te așteptăm să vii prea iubitor la ai tăi copii. Întâia Ioan 3:1 spune: vedeți ce dragoste ne-a arătat Tatăl? Să ne numim copii ai Lui Dumnezeu.